Am un accesoriu pentru împătimiții de jocuri pe telefonul mobil. Salut, bine ai revenit la gsmnet.ro. Înainte de toate, nu uita să te abonezi la canalul nostru de YouTube. Apasă butonul abonează-te și clopoțelul de lângă dacă vrei să primești notificări despre cele mai noi produse și cele mai interesante. Hai să vorbim despre acest gamepad universal de la Klingo. O să îl desfacem. Este compatibil cu majoritatea dispozitivelor. În principiu, cred că singura limită pe care o aveți este să nu fie prea mare dispozitiv. Dăm deoparte ambalajul, trecem la produs în sine. Iată, așa arată pe spate, cu un suport pentru degete care se va dovedi foarte util mai încolo când vă jucați și, evident, partea pentru mâini, ca să nu vă mai simțiți incomod când vă jucați pe telefonul mobil. Dăm la o parte folia de plastic și punem telefonul pe care am deschis deja Asphalt 8. Evident, în afară de Asphalt 8 putem juca multe alte jocuri, chiar și RPG-uri sau jocuri cum este GTA. Partea bună este că adezivul suportă majoritatea texturilor. Atenție însă, vă recomand totuși să aveți o folie care nu este mată. Ar trebui să fie o suprafață lucioasă pentru o mai bună aderență. Hai să vedem cum funcționează jocul. Iată, îmi ușurează un pic munca, nu trebuie să mai țin telefonul în acea poziție oarecum incomodă. Pot să mă joc liniștit. V-am spus, sunt foarte multe jocuri compatibile cu acest accesoriu disponibil pe gsmnet.ro. Important este, dacă vă jucați foarte mult, eu zic că merită să-l cumpărați. Până data viitoare, spor la cumpărături!